Pacea Domnului Isus, dragi frați și surori, mulțumim Tatălui că încă o dată putem să fim împreună și în această seară ne putem întâlni pe această cale a internetului. Mulțumim Domnului pentru acest nou privilegiu pe care ne-l acordă ca să putem în liniște și pace, să putem sta lângă cuvântul Său, să ne putem întâlni unul cu celălalt. Aș dori și cred că cu toții am dorit ca și în această seară El să fie prezent cu noi, cu fiecare și în mijlocul adunării noastre, strângerii noastre la oaltă și în această seară. Iar noi prin tot ceea ce vom gândi, vom spune în special să onorăm pe Tatăl Ceresc și pe Domnul nostru Isus. Da, mulțumim fratelui Gavrilă pentru serviciul său. Mulțumind încă o dată Domnului pentru acest nou privilegiu ca și în această seară, într-un număr frumos, să putem din nou să ne întâlnim în jurul cuvântului lui Dumnezeu. Am dorit ca și din această seară să facem o binecuvântare, pentru că acolo spune psalmistul că El se coboară în mijlocul laudelor, în mijlocul celor care își conduc viața după voia sa. Pentru cei care doresc să urmărească, vă reamintesc, suntem în studiul nostru în volumul 5, pagina 287, subtitlul Suspine negrăite. Repet, volumul 5, pagina 287, subtitlul Suspine negrăite. O să dau citire la câteva pasaje, după care o să trecem să discutăm ceea ce fiecare, cât putem noi, să ne aducem contribuția la ceea ce Dumnezeu ne descoperă, fiecare cât putem să înțelegem și sigur că cred că câte un buchet frumos de flori este compus nu dintr-o singură floare, ci din mai multe. Și cu cât ele sunt mai diversificate, cu atât buchetul este mai frumos. Ce am vrut să spun prin aceasta? Prin aceasta am încercat să vă îndemn ca tot mai mulți dintre voi să ridicați mâna sau pur și simplu să vă porniți microfonul dacă nu puteți și nu știți să vă ridicați mâna și să dați un răspuns sau o scriptură care să întărească ceea ce se va discuta. Căci în felul acesta putem să facem întâlnirile noastre mai benefice, prezidirea noastră a fiecăruia și în felul acesta cred că fiecare putem crește în har, în cunoștință, în adevăr și desigur putem să ne întărim în credință. Suspine negrăite este subtitlul, Roman capitolul 8, versetele 26 și 27. O să le citesc ulterior în totalitate. Dar acum aici este un scurt pasaj. Însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite și cel care cercetează inimile știe care este gândirea Duhului. Această expresie, intenționată să dea poporului lui Dumnezeu înțelegerea iubirii și grijii Tatălui Ceresc față de ei, este înțeleasă foarte greșit de către mulți. Aceștia ne spun că Spiritul Sfânt suspină pentru ei la Tatăl. Și unii încearcă să dea expresie auzibilă acestor suspine, iar alții presupun că suspinele lor ajută cumva pe Spiritul Sfânt în această chestiune. Compensând pentru suspinele pe care El nu le poate rosti, chiar dacă ei nu pot vedea exact cum. Ar fi ciudat într-adevăr dacă Spiritul Sfânt ar fi o persoană și după cum susțin catehismele, egală în putere cu Tatăl și cu Fiul, ca El să considere necesar să se adreseze Tatălui și Fiului pentru poporul Domnului cu suspine negrăite. Domnul nostru Iisus a spus că am putea veni direct la El și că am putea veni direct la Tatăl asigurându-ne că Tatăl însuși vă iubește. Totuși, din această scriptură pe care o analizăm, unii au ajuns la ideea că noi trebuie să mergem la Tatăl și la Fiul prin Spiritul Sfânt ca mijlocitor, care va suspina pentru noi și va mijloci pentru noi
ca să putem fi acceptați de Tatăl și de Fiul. Aceasta este în armonie cu încurcătura de gândire predominantă în privința Spiritului Sfânt și a funcției Lui. Eroarea acestei interpretări se vede și atunci când ne gândim că dacă suspinele n-ar putea fi grăite, atunci n-ar mai fi deloc suspine, deoarece ceea ce nu poate fi rostit nu este suspin. Dar acest pasaj ar apărea la fel de ciudat și de necorespunzător dacă l-am interpretat în sensul că Spiritul Sfânt, influența sau puterea atotputernicului Jehova nu este în stare să se exprime în mod inteligent. Știm că în veacurile trecute mintea, voința, Spiritul lui Dumnezeu și-a găsit expresia abundentă prin cuvintele și faptele profeților. Și nu putem presupune că astăzi el are mai puțină putere sau capacitate. Atunci ce poate să însemne această scriptură? Însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Greșeala constă în presupunerea că Spiritul lui Dumnezeu este cel care imploră. Însă, dimpotrivă, Spiritul care mijlocește pentru noi este propriul nostru spirit, Spiritul Sfântului care imploră pe Dumnezeu și adesea nu reușește să se exprime cum se cuvine. O privire la text, împreună cu relațiile lui contextuale, va arăta că această interpretare este potrivită. Apostolul tocmai scrisese despre omenirea încărcată de păcat, suspinând în lanțurile ei. El ne asigură că omenirii îi se va acorda libertatea de această robie când Biserica Copiilor lui Dumnezeu, sub conducerea căpeteniei mântuirilor, va fi fost glorificați. Versetele 19 la 21 din același text citat mai sus. Apoi el trece de la suspinele lumii la starea prezentă a bisericii, în care noi suspinăm. Și noi, care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi, așteptând înfierea, adică răscumpărarea trupului nostru, versetul 23. Spiritul sau mintea reînnoită sau transformată a bisericii, care era odată lumească, acum este sfântă și spirituală, dar corpurile noastre sunt încă umane și au imperfecțiunile adamice. De aceea, ca noi creaturi, suntem împovorați de carne și suspinăm după eliberarea promisă în asemănarea lui Hristos la întâia înviere. Apostolul arată că prin credință noi putem socoti mort corpul pământesc și ne putem gândi la noi înșine ca fiind noi creaturi desăvârșite și astfel înțelegem că suntem mântuiți acum, mântuiți în nădejde, versetul 24. Spirituale, sfinte și spirituale. Arată că Dumnezeu, privindu-ne din acest punct de vedere, recunoaște nu carnea și slăbiciunile și imperfecțiunile ei, ci spiritul, mintea, intenția, voința noastră, creația nouă devotată slujirii sale. Dumnezeu știe când spiritul nostru sfânt, adică mintea nouă, este doritor și carnea este slabă și El ne judecă nu după trup, ci după spirit. Conceperea noastră de spirit, adoptarea unei voințe noi, deplin consacrate Domnului, este ceea ce ne-a adus într-o legătură nouă cu Dumnezeu și în aceste speranțe noi în care ne bucurăm. Și tot astfel și Duhul, în paranteză mintea noastră nouă sfântă, ne ajută, adică completează, în slăbiciunea noastră, paranteză trupească, căci nu știm nici măcar să ne rugăm cum trebuie. Și din nou deschidem paranteza, cu mult mai puțin suntem întotdeauna în stare să facem cum avem, închidem paranteza. Dar însuși Duhul, adică, din nou paranteza, mintea noastră sfântă, mijlocește, iar paranteză, pentru noi este omis în manuscrisele cele mai vechi, cu suspine negrăite, în cuvinte. Și cel care cercetează inimile, adică Dumnezeu, știe care este gândirea în grecește, pornema, înclinarea, adică Duhului nostru, pentru că El, Duhul nostru, mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Mă opresc deocamdată aici,
cu citirea, am fost poate și cam lung, dar cred că cam acesta este ideea centrală a ceea ce aici o să încercăm să vedem. Repet textul din Roman, capitolul 8, versetele 26 și 27, o să-i dau citire. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră, căci nu știm să ne rugăm cum trebuie. Dar însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Și cel care cercetează inimile știe care este gândirea Duhului, pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Acum, ideea centrală de aici, a studiului nostru, voi știți că noi analizăm, chiar așa se numește și capitolul sau analiza unor obiecțiuni presupuse. Și în această idee avem aici această declarație a apostolului că Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Și acum acest text observăm cu ochii noștri, auzim cu urechile noastre, vedem că este foarte des folosit de către cei care cred în doctrina Trinității, spunând că Duhul Sfânt este cel care mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Acum haideți să vedem din contextul Scripturii și din ceea ce deja am citat cuvintele autorului, fratele Russell, aici, cum am înțelege noi această declarație în lumina Scripturii? Însuși Duhul mijlocește pentru noi. Despre ce Duh este vorba și cum se face această lucrare de mijlocire. Repet, despre ce Duh este vorba și cum se face această lucrare de mijlocire cu suspine negrăite în lumina Scripturii. Pentru că dacă poate că cineva am stat de vorbă cu el și ar spune, uite, dovada mea ar veni să spună uite, Duhul mijlocește, adică, uite, Duhul Sfânt este persoană care poate mijloci. Cum am apărat noi declarația Scripturii referitor la faptul că în alte părți găsim că este un singur Dumnezeu, este un singur mijlocitor, este această relație între Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, care știm cum este arătată de Scriptură. Da. Frate Nicolae Zoica, te rugăm. Mulțumesc, frate Dănuț, pacea Domnului la toți frații, Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Aș vrea să răspund la această întrebare, care e destul de complicată și greu am înțeles-o și eu, dar când te gândești la lucrurile lui Dumnezeu, dacă am zice că Spiritul Sfânt suspină, am considerat că El este neputincios, ceea ce este o aberație. Este ceva impropriu lui Dumnezeu sau Spiritul Sfânt al Dumnezeu ca să suspine, care ar vrea să facă ceva și nu poate și să suspine. Deci, în sensul acesta, se exclude din start, că nu e vorba de Spiritul lui Dumnezeu. Dar este vorba de gândirea noastră, de gândul nostru, care este îndreptat spre Dumnezeu și care ar vrea să se roage cu toată puterea și dorința, dar nu are cuvinte potrivite. Tatăl Ceresc vede această intenție a gândului nostru și are compasiune cu noi, în sensul că știe ce vrem să spunem, cu toate că gura noastră nu găsește cuvinte. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Gavrilă. Deci, iată, chiar frate Nicolae, scuze, dar am văzut că și fratele Gavrilo ridica mâna, de-aia am zis Gavrilă. Da, iată, chiar din punct de vedere a unei examinări teologice a acestui text, iată că dacă am luat așa, cum zicea fratele Nicolae, să zicem, prin
în modul absurd. Duhul Sfânt este persoană. Da? Care ar fi motivul ca acest Duh Sfânt, în calitate de persoană, să mijlocească cu suspine? Așa cum zicea și autorul, doar Duhul Sfânt, dacă este egal cu Tatăl și cu Fiul, el ar putea să se exprime inteligibil. N-ar mai fi nevoie să suspine să mijlocească cu suspine negrăite. Deci iată, deja, chiar din punct de vedere teologic, deja acest aspect are un mare cusut. Da, sora Maria Chiorean și apoi fratele Gavrilă. Te ascultăm, sora Maria. Frate Daniel și pașe la toți frate, vedem că Duhul lui Dumnezeu nu poate fi mijlocitor pentru noi. Că mijlocitori avem pe Domnul Iisus. El e mijlocitor între noi și Dumnezeu. Și aici avem din Biblie, zice că toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii ai lui Dumnezeu. Și Duhul lui Dumnezeu nu-i neputincios. Duhul nostru e neputincios. Și zice, însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Și vedem că Duhul nostru e mai slab, că ni s-a dat la noua creatură care a făcut un legământ sfânt cu Dumnezeu, zice că lor ei zice că au primit conceput de Spiritul Sfânt. Și Spiritul ăsta Sfânt care e primit aesta zice că de multe ori zice, o, Doamne, iar am greșit, iar am zis ce nu trebuit, iar asta. Și atunci trebuie să mergem cu rugăciuni la Bunul Dumnezeu și prin numele lui Iisus Hristos să ne cerem iertare că suntem slabi după cod. Că și apostolul a spus așa, vrând să fac binele, rău tot de mine să ținea. Și vedem că cel ce cercetează inimile și care este năzuința Duhului el mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Mulțumesc frumos! Da, mulțumim, sora Maria. Cred că lucrul esențial de observat aici este acesta, că datorită imperfecțiunilor cărnii noastre, a acestui vas vechi, nu putem, așa cum spunea apostolul Pavel, să facem întru totul ceea ce am dori, deși mintea nouă poate de multe ori dorește lucrul acesta, dar nu suntem în stare să facem datorită imperfecțiunilor noastre. Da, frate Gavrilă, te ascultăm. Da. Am să fac o pledoarie așa mai... Dacă Dumnezeu ne cunoaște pe fiecare și El ne cercetează inimile noastre ca și copii ai Săi, El ne cunoaște gândul Duhului, în orice situație ne găsim noi, chiar dacă dorim ca în inimile noastre să-i aducem Tatălui Ceresc unele rugăciuni pe care, din datorită slăbiciunilor sau incapacităților noastre sau a stării noastre, nu le putem aduce doar numai prin suspine. Ei, El cunoaște aceste suspine și le vede. Și știe că aceste suspine ale noastre, ca și copii ai Lui, totdeauna sunt după voia lui Dumnezeu. Și fiindcă sunt după voia lui Dumnezeu, ele vor primi aprobarea Tatălui Ceresc și toate acestea se vor răsfrânge prin binele pe care Tatăl le are pentru copiii Săi. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Gavril, așa este. Însuși contextul ca acestui capitol și legătura cu ceea ce vorbește apostolul Pavel referitor la întreaga creație care suspină și așteaptă
cred că mulți nu știu ce așteaptă, dar așteaptă ce? Descoperirea fiilor lui Dumnezeu și noi, zice, care avem cele dintâi roade. Deci, dintr-un punct de vedere, iată că și noi, sigur că noi avem o credință și cam știm ce așteptăm, dar iată, vedem că chiar și în felul acesta, așa cum aminteau frații, datorită slăbiciunilor, imperfecțiunilor, nedesăvârșirilor noastre, Duhul este plin de râvnă, mi se pare, zice în altă parte, dar carnea este neputincioasă. Da, frate Cornel Mureșan, te ascultăm. Pacea Domnului, fraților. Pace. Întrebarea asta, eu mă gândesc că, după mine, că seamănă foarte bine cu fericiți cei ce sunt săraci în Duh. Oare cumva noi nu suntem mulțumiți cu cât putem noi face și cerem ajutor de la Dumnezeu, dar cu suspine negrăite. Adică în mintea, în inima noastră, noi dorim mai mult, dar nu putem numai cât vede, dar Domnul cunoaște inima, El citește intenția, voința, dorința și ne ajută ca să mergem mai departe. Eu cam așa am văzut lucrul ăsta. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Cornel. Da, deci sigur că ferice de cei săraci în Duh. Deci iată, ferice de cei care conștientizează că prin ei înșiși nu sunt nimic. Săraci în Duh, adică sărăcia noastră sau a omului înainte de a se întoarce la Dumnezeu este mare și iată ferice de cei care conștientizează lucrul acesta. Dar dacă cineva este tare în Duhul său, adică mi-amintesc acea imagine pe care Domnul o folosește când cei doi se rugau la templu, vameșul și păcătosul, și unul spunea: "O, îți mulțumesc, Doamne, că nu sunt ca și acesta de lângă mine, eu sunt așa", și celălalt nici măcar nu-și ridica privirea. Care a fost sărac în Duh? Cred că cel care nu a fost nici în stare să-și ridice privirea și nu zicea numai atât: "Ai milă de mine, păcătosul". Da, sora Maria Pop, te ascultăm. Mulțumesc, frate Daniel, pace tuturor. O mică explicație ne spune atât de frumos că Dumnezeu este bucuros să accepte dorințele inimii poporului său, atât în rugăciune, cât și în slujire, în ciuda imperfecțiunilor cărnilor, a vasului lor pământesc. Și El acceptă aceste dorințe ale inimii. Ce fericire pentru noi, în ignoranța și slăbiciunea noastră, că Tatăl nostru Ceresc acceptă intențiile inimilor noastre în locul cuvintelor noastre, căci adesea poporul său a cerut, da, foarte mult greșit. Mulțumim lui Dumnezeu și El să ne ajute. Da, mulțumim, sora Maria. Cred că este potrivită această scurtă explicație. Da, frate Gavrilă, te rog. O mică paranteză. Un frate ne spunea de mult că cele mai spirituale rugăciuni sunt cele aduse prin suspin și prin duhuri negrăite în fața lui Dumnezeu. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Gavrilă. Da, dacă altcineva aici mai dorește să intervină, să completeze un gând, o scriptură în legătură cu acest aspect discutat, iată, și Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Întrebarea era despre ce Duh este vorba și cum El mijlocește cu suspine negrăite și desigur am văzut câteva aspecte amintite de frați aici, care fiecare s-a silit să arate că nu este vorba despre Spiritul Sfânt, ci este vorba despre mintea nouă a copilului lui Dumnezeu, că
că așa știm că și învățăm din Scripturi că copilul lui Dumnezeu care s-a dedicat și a dedicat viața lui Dumnezeu și dorește schimbarea minții, el dorește și încearcă ca în locul propriei sale minți, propriei sale voințe să ia mintea nouă, mintea lui Hristos, Spiritul Sfânt, și în felul acesta, datorită imperfecțiunilor, de multe ori nu suntem în stare să ne exprimăm sau să acționăm sau să gândim așa cum ar trebui, și atunci vedem că însuși acest spirit care este în noi face lucrul acesta în mod așa cum zice aici, în mod negrăit. Da, sora Maria Sandu, te ascultăm. Mulțumesc, frate Dan. Pacea Domnului. Pace. Mai repet propoziția care e în discuție. Însuși Duhul mijlocește pentru noi cu suspine negrăite. Din Ioan 8:26. Din Romani. Din Romani, scuzați. Romani. Da. După părerea mea, în această propoziție ar fi două lucruri care nu corespund. Însuși Duhul e scris cu D mare. Mijlocește pentru noi, ori undeva pe pagina cealaltă scrie, dar însuși Duhul, mintea noastră sfântă, mijlocește pentru noi, și este omis în manuscrisele cele mai vechi. Cu suspine negrăite, deci nerostite în cuvinte. Dimpotrivă, spune pe pagina 288, Spiritul Sfântului care imploră pe Dumnezeu. Eu cred că noi suntem ăștia și Spiritul nostru imploră pe Dumnezeu și adesea nu reușește să se exprime cum se cuvine. Noi nu reușim. Și atunci Spiritul nostru ne ajută ca să, cu suspine negrăite, ca să obținem ceea ce cerem de la Tatăl Ceresc. Nu știu dacă am reușit să scot ceea ce am vrut. Da, ajută-mă, frate Dan. Da, cred că înțeleg ce ai vrut să zici, că la pagina 289 Da. și tot astfel și Duhul, și zice aici în paranteză, mintea noastră nouă sfântă ne ajută, adică completează în slăbiciunea noastră trupească. Nu? Aceasta e ideea. Duhul nostru. Și ar trebui să fie scris cu D mic, nu cu D mare. Am înțeles. Da, acum depinde și de traducător și de fiecare ce o înțeles. Exact. Da. Mulțumesc, frate Dan, că m-ai ajutat. Mulțumesc, sora Maria. Frate Ștefan Tarcea, te ascultăm. Aș vrea să citesc o traducere. Te rog. Care ne va ajuta un pic mai mult. Tot astfel, Duhul de asemenea ajută neputințelor noastre, fiindcă nu știm pentru ce să ne rugăm și cum trebuie. Dar Duhul însuși mijlocește pentru noi cu gemete de nespus. Versetul 27. Și cel care cercetează inimile știe care este mintea Duhului, pentru că mijlocește pentru sfinți conform voii lui Dumnezeu. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Ștefan. Da. Așa e, frate Gavrilă, te ascultăm. Da, aduc un verset care oarecum clarifică și remarca făcută de sora Maria. Romani 8:16. Însăși Duhul mărturisește împreună cu Duhul nostru că suntem copii al lui Dumnezeu. Care Duh mărturisește? Duhul lui Dumnezeu, împreună cu mintea nouă sfântă, transformată, racordată pe lucrurile sfinte ale lui Dumnezeu, și aceștia ne adeveresc că suntem fii al lui Dumnezeu. Acest lucru ne face să credem în această putere a Duhului. Mulțumesc!
Da, mulțumim, frate Gavrilă. Cred că este foarte bună această legătură pe care fratele Gavrilă a făcut-o. Deci, iată, însuși, Duhul mărturisește împreună cu Duhul nostru. Deci, dacă noi în locul minții vechi am luat mintea nouă, ce am luat? Noi n-am luat altceva decât Duhul lui Dumnezeu este în mintea noastră, chiar dacă nu putem face totul așa cum datorită neputințelor, dar acestea sunt cele ce vom vedea aici, vom avea o discuție sau vom încerca să avem o discuție referitor la această neputință și totuși cum, în ce fel Dumnezeu ia de fapt năzuința noastră. Da, sora Nisee, te ascultăm. Mulțumesc, frate Dan. În timp ce auzeam, frate, mă gândeam că Duhul lui Dumnezeu ne învață cum să ne rugăm, ce să-i cerem, cum să-i cerem în armonie cu voința Tatălui Sfânt. Și mi-a venit în minte rugăciunea Domnului din grădina Ghetsimani. Ne amintim cu toți rugăciunea că zice că Domnul s-a rugat cu atâta stăruință până când au avut ticături de sânge în sudori. Sigur că aici Domnul a fost pătruns în totalitate de Duhul lui Dumnezeu. Și sigur că și noi, dacă cerem în conformitate cu planul și cu voia Tatălui, și noi putem ști că suntem sau nu suntem pătrunși și conduși de Spiritul, de Duhul lui Dumnezeu. Mulțumesc! Da, mulțumim, sora Nisee. Da, sora Maria Chiorean. Noapte bună. Noapte bună. Mulțumesc frumos, frate Daniel. Am câteva rânduri așa. Apoi el trece de la suspinile lumii la starea prezentă a bisericii în care noi suspinăm. Și noi care avem cele dintâi roade ale Duhului, suspinăm în noi așteptând înfierea, adică răscumpărarea trupului nostru. Spiritul sau mintea renoită sau transformată a bisericii care era odată lumească, acum este sfântă și spirituală. Mulțumesc frumos! Da, mulțumim, sora Maria. Da. Dacă cineva mai dorește aici să mai completeze, vă rog, dacă nu, da, se pare că nu. Tot de aici este pe pagina 289, aș vrea să citesc câteva rânduri și apoi un pic să discutăm cele menționate aici, pentru că de multe ori folosim aceste pasaje și le rostim și nu cred că nu că sunt greșite sau ar fi greșite, dar trebuie să vedem până unde putem, cum s-ar zice, întinde coarda. Deci de pe pagina 289 zice așa: apoi după ce arată cum ne putem socoti pe noi înșine, el ne arată că din punct de vedere divin suntem socotiți ființe noi sfinte și spirituale, arată că Dumnezeu, privindu-ne din acest punct de vedere, recunoaște nu carnea și slăbiciunile și imperfecțiunile ei, ci spiritul, mintea, intenția, voința noastră, creația nouă devotată slujirii sale. Aici vreau un pic să ne referim. Zice așa, cum am citit, că el nu consideră imperfecțiunile noastre, ci ce consideră? Mintea, intențiile, voința noastră. Și noi de multe ori spunem, noi nu vom fi judecați după faptele noastre sau cam așa ne exprimăm, ci ceea ce ne va fi luat în considerare va fi intenția, voința, dar aș vrea un pic să detailăm aici. Oare până unde putem merge de încolo cu această intenție, voință, fără a fi nevoie de altceva? Da, frate Aurel Cap, te rog. Mai întâi vreau să fac o precizare, adică s-a amintit în studio, dar probabil nu s-a discutat. Sora Maria a recitit, Sora Maria Sandu, că în original nu se găsește.
Ce nu se găsește? Nu că Duhul nu mijlocește pentru sfinți cu suspine, dar nu suspine negrăite. Pentru că dacă un suspin nu-i grăit, nu se aude. Deci chiar și suspinul e grăit prin faptul că se aude. Deci nu se poate un suspin care să nu fie grăit. Deci aceasta este o adăugare și acest aspect lipsește. Dar noi știm, în mintea noastră, când ne rugăm și dorim mai mult sau cerem, poate chiar cerem și greșit, dar noi suspinăm dorind aprobarea lui Dumnezeu, dorind creștere. Și nu știm cum să ne rugăm și Tatăl, văzând că noi dorim asta, chiar dacă nu spunem ce trebuie, El ia în considerare dorința, năzuința, acest suspin. Dar nu sunt de acord cu ce s-a spus înainte, că cineva a spus un discurs că cel mai spirituală rugăciune e suspinul. Nu sunt de acord cu aceasta și fratele Russell nu spune aceasta. Atunci înseamnă că nu mai are rost inteligența, numai să suspinăm. Deci suspinul este acolo când nu mai poți. Dar normal este să comunicăm. Vreau să spun și la partea nouă, dar lăs pentru ceilalți că vorbesc prea mult acum. Da, mulțumim, frate Aurel. Da, haideți să revenim la al doilea aspect. Deci, în ce privință sau până unde putem merge cu această intenție, voință, pentru că ce se poate de multe ori întâmpla? Cumva să ne ascundem așa fiecare în sinea lui după această, apoi eu am avut intenție, aș fi dorit, dar nu s-a putut. Și să ne obișnuim cu această idee. Da, sora Natalia Rusu și apoi fratele Gavrilă, te ascultăm, sora Natalia. Mulțumesc frumos, frate Dan. Eu vreau aici un pic să spun și să înțeleg mai bine despre ce minte e vorba. Mintea noastră, a fiecărui om, este un complex de cunoștințe. Pentru că atunci când ne naștem, ea e gol acolo, nu este nimic. Circumvoluțiunile n-au nimic pe ele. Dar pe măsură ce creștem, învățăm la școală și mai mult din cuvântul Domnului, acestea le umplem și această minte, dacă este plină cu lucrurile spirituale, ea este o minte nouă. Dar nu că Duhul Sfânt este o minte care să bagă în capul nostru. Duhul Sfânt este puterea care vine de la Dumnezeu și care, lucrând în această minte a noastră, poate dezvolta în așa fel înțelegerea lucrurilor încât să le putem face roade. Deci tot ceea ce ne învață Spiritul prin puterea Lui, noi trebuie să aplicăm în viața noastră încât să dezvoltăm ceea ce sunt roadele Spiritului, blândețe, bunătate, iubire și așa mai departe. Dar mintea este a noastră, noi în funcție de Duhul pe care Tatăl ne-l dă cu măsură, în măsura golirii de lucrurile minții noastre, încât să încapă Duhul lui Dumnezeu și să învățăm să avem o minte refăcută, o minte nouă, o minte bogată. Și sigur că aceasta depinde foarte mult de măsura golirii noastre, dar dacă, așa cum ai spus tu, iar reprezenta măsura dorinței și voinței noastre, fără a face din ea nimic, noi nu vom avea niciun lucru bun în fața lui Dumnezeu, pentru că El tocmai de aceea așteaptă roade și să o transformăm. Nu să zicem apoi, eu am avut intenție bună, dar acum ce să fac dacă nu e și chiar așa de bine? Ba chiar să-mi pară rău că intenția a fost bună și n-am reușit. Și să știu că pentru asta Domnul nu mă laudă. Da, sigur, aceste lucruri cu roadele Spiritului și este un complex foarte mare și foarte greu și fiecare îl putem dezvolta în funcție de multe lucruri. De gena noastră, de educația pe care o avem, de cum o folosim, de ce am lucrat cu ea. Că altfel totdeauna este plină de lucrurile acestei lumi. Aici trăim. Și tot timpul ele sunt mintea noastră. Eu cred că mintea, Duhul lui Dumnezeu nu este o minte nouă, ci puterea cu care Dumnezeu ne ajută să dezvoltăm o minte nouă. Mulțumesc frumos! Da, mulțumim, sora Natalia. Frate Gavrilă? Da, deci
am văzut că Domnul ne judecă nu după trup, ci după spirit. Dar așa cum s-a spus, dacă Duhul nostru trebuie să fie stăpân peste trup, dacă noi nu facem nimic, nu întreprindem nimic, să mergem la o adunare sau avem de lucru, dar așa ne programăm lucru încât ora plecării trenului știm din start că o pierdem și Domnul ne judecă după intenție. Nu. Noi trebuie să fim antrenați în această acțiune pe care am promis-o Domnului că o facem. Și fac o corecție la cele spuse anterior de fratele Aurel. Rugăciunile singure sau în singurătate sau ăsta, așa cum am amintit adineaori, sunt cele mai spirituale rugăciuni, așa cum am amintit. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Gavrilă. Da, deci vedem că, iată, așa cum amintea și fratele Gavrilă și sora Natalia, deci iată, vedem că toate aceste lucruri toate au un anume scop și o anumită țintă. Da, frate Nicolae Zoicaș, te rog. Da, mulțumesc, frate Dan. Este o discuție interesantă, deși puțin mai grea, dar cred că ne scoate la lumină faptul că noi suntem pe pământ și Tatăl nostru este în ceruri și rugăciunea este încercarea de a se apropia de Dumnezeu. Dar trebuie să ținem cont de sfatul Apostolului Pavel că trebuie să adresăm rugăciunea prin avocat. Și aceasta ne arată în Evrei, capitolul 10, că noi avem intrare la Tatăl în rugăciunile noastre, astfel dar, versetul 19, astfel dar, fraților, fiindcă prin sângele lui Iisus avem o intrare slobodă în locul preasfânt, adică avem o intrare cu rugăciunile noastre, că nu putem noi fizic să ajungem acolo la tronul Tatălui, dar și atunci nu pătrund rugăciunile fără avocat, pentru că avocatul trebuie să corecteze rugăciunile noastre. Și zice așa, pe ce cale? Pe calea cea nouă și vie, pe care ne-a deschis-o El prin perdeaua din lăuntru, adică trupul Său. Și fiindcă avem un mare preot pus peste casa lui Dumnezeu, să ne apropiem cum? Cu o inimă curată, cu credință deplină, cu inimile stropite și curățite de un cuget rău și cu trupul spălat cu apă curată. Chiar dacă noi nu știm să ne rugăm cum trebuie, să fim sinceri în rugăciune și să cerem ajutorul marelui nostru avocat, Domnul Iisus, ca prin El să adauge sau să șteargă ceea ce este incorect în rugăciunile noastre, ca ele să fie primite prin meritul Său la Tatăl. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Nicolae. Sora Nisie, te ascultăm. Dan, tu știi că eu întotdeauna când e vorba de intenție și de voință, aici pentru mine e o problemă. Ai întrebat până unde putem merge cu intenția și cu voința. Eu îți spun că până la împlinire. Pentru că dacă ne facem din asta o obișnuință, să ne limităm întotdeauna la intenție și la voință, am avut intenție și voință și punct. Se poate întâmpla, pot veni împrejurări, când într-adevăr avem o dorință bună, o voință bună, o intenție bună, poate veni o împrejurare să nu ne o putem împlini. Și atunci sigur că Tatăl vede. Dar nu întotdeauna să ne limităm, asta intenția și voința mea, dar rămân aici. Știm și trebuie ceea ce avem intenție și voință curată să ducem și la îndeplinire. Din punctul meu de vedere, asta e da și amin. Mulțumesc! Da, mulțumim, sora Nisie, și din punctul meu de vedere e la fel. Frate Ștefan Tarcea, te ascultăm. S-a amintit o mare parte din ceea ce vreau și eu să spun, dar vreau să accentuez faptul că dacă mergem pe sintagma că Dumnezeu nu ne judecă după slăbiciunile noastre, ci după intenție și după voință, eu zic că este un lucru care nu se potrivește.
Pentru că eu am intenția să vin să vă vizitez, dar nu vin. Am rămas cu intenția. Da? Da, eu voiesc să fac ceva, dar nu fac din diferite motive, că mă împiedică și una și alta. Am rămas la această voință dar lucrurile nu stau așa. Nu trebuie să gândim că Dumnezeu nu ne va judeca, adică nu va lua în considerare slăbiciunile noastre datorită faptului că există un mijlocitor între noi și Dumnezeu, omul Iisus Hristos. Și o aminti fratele Nicolae lucrul acesta. Însă trebuie să facem altceva. Să nu vă potriviți chipul veacului acesta, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Aici este problema. Deci noi trebuie să lucrăm la înnoirea minții noastre, nu să umblăm după voință, că atunci ne ascundem că multe lucruri aș fi avut eu intenția să fac și Dumnezeu după asta mă va judeca. Și mă absolv de toate celelalte lucruri pe care nu le-am făcut, fie bune, fie rele. Deci să fim atenți la lucrurile acestea, pentru că nu trebuie luate chiar așa de ușor. Pentru că în Coloseni 3:10 zice, și v-ați îmbrăcat cu omul cel nou, care se înnoiește spre cunoștință după chipul ce l-a făcut. Păi dacă rămânem numai la intenții și la voință și nu ne înnoim după cunoștința celui care ne-a chemat, înseamnă că am rămas în urmă. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Ștefan, și sora Anisie încă amintea că cred că acele intenții și voințe ale noastre care din pricina neputinței sau a slăbiciunilor sau a unor factori externi nu le putem duce la îndeplinire, sigur că acelea ne vor fi socotite ca și făcute dacă nu le putem duce. Dar, pe de altă parte, să nu facem din acesta un obicei. Da. Dacă cineva aici mai dorește să completeze ceva, vă rog. Da, frate Ioan Neagomir, te ascultăm. Mulțumesc, frate Daniel. Dacă citim aceste două versete din Romani, capitolul 8, voi încerca să subliniez ceva. Versetul 26. Și tot astfel și Duhul ne ajută în slăbiciunea noastră, că nu știm să ne rugăm cum trebuie. Dar însuși Duhul mijlocește pentru noi cu subține negrăite și cel ce cercetează inimile știe care este gândirea Duhului, pentru că El mijlocește pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Nu știm cum să ne rugăm și cel ce cercetează inimile știe care e năzuința Duhului cu privire la dorința noastră în rugăciune. Sigur că sunt multe lucruri care le-am dori, lucruri spirituale, dar uneori nu le putem exprima în cuvinte. Și cel ce cercetează inimile știe năzuința Duhului. Mulțumesc! Da, mulțumim, frate Ion, așa este. No, dacă aici nu mai este... Da, frate Morariu, te ascultăm. Multe pace, fraților. Pacem. Am stat cu atenție și m-am uitat la tine pentru că te văd și la frați pentru că i-am ascultat și o trebuie să fac și un bilanț în ce privește tema pe care noi o dezbatem aici. Păi Dumnezeul nostru nu este care să nu știe exact despre ce este vorba cu privire la fiecare dintre noi. Și uitați ce spune în Scripturi El. Și cum ne raportăm noi la ceea ce spunea un om al lui Dumnezeu în alte timpuri, când zicea: știi când stau jos și când mă scol și de departe îmi pătrunzi gândul, știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele, căci nu mi-ajunge cuvântul pe limbă și Tu, Doamne, îl și cunoști în totul. Deci, fraților,
Spunea un frate un pic mai înainte în vorbirea lui că adevărata rugăciune este aceea care se face în cămăruță. Tu, prin Iisus, cu Tatăl Ceresc și Tatăl care vede în ascuns îți va răsplăti după felul în care tu dorești să fii împărtășie cu El și numai cu El. Și mă întreb și eu, zicea psalmistul în Psalmul 139, versetul 2 la versetul 4, oare cum ar trebui să fie atât numai? Dar știm că Dumnezeu ne cunoaște, El știe că noi dorim și îl căutăm mai mult decât caută un cer izvoarele de apă ca să-și potorească setea. Și n-am vrea să fim prefăcuți sau nepotriviți cu rânduielile lui Dumnezeu, pentru că, cum spunea un frate un pic mai înainte, din Roman 12:2, se zice în altă parte, zice așa, și să vă înnoiți în Duhul minții voastre, că acest lucru se mai spune și din Coloseni, așa, în Duhul minții voastre. Dar nu este suficient, cum spuneau frații, și să vă îmbrăcați unul în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințire care o dă adevărul. Când suntem în relație și împărtășim acestea idealuri, atunci facem o comparație după voia lui Dumnezeu, cum spunea fratele Tarcea din Roman 12:2, ca să cunoaștem voia lui Dumnezeu cea bună, plăcută și desăvârșită. Și dacă ne uităm dincoace care sunt calitățile care trebuie să fie îmbrăcate de un creștin adevărat, care să aibă responsabilitatea atunci când se duce, se închină în duc și în adevăr și mulțumește lui Dumnezeu pentru ceea ce au primit fără merit, fraților. Eu am primit darul acesta din partea mea prin Iisus, fără să-l merit. Și atunci, dacă am ajuns aici și m-am îmbrăcat în haina aceasta dreptății lui Iisus Hristos, pe cum aș putea eu să mai spun, să mă duc înaintea lui Dumnezeu și să-mi fure mintea lucruri deșarte și să-i aduc la cunoștință a lui Dumnezeu ce lucruri care de fapt nu o să fie primite niciodată și nici sub o formă. Pentru că dacă cercetăm Scripturile vom vedea o rugăciune primită și vom vedea o rugăciune care de fapt devine și o scârbă și neascultată de nimeni. Se întâmplă și așa, în Scripturile găsim pe toate. Nu trebuie să le căutăm în alte părți. Dar totul depinde de noi, fraților, ca să îmbrăcăm omul cel nou după chipul lui Dumnezeu, neprihănirea lui Dumnezeu, sfințirea lui Dumnezeu și adevărul care este din Dumnezeu. Dacă aceste elemente fundamentale ne justifică că cu adevărat nu suntem o falsă și suntem niște oameni care ne-am adâncit privirea în legea slobozeniei, atunci nu vom fi ca niște ascultători uituți și ca niște împlinitori ai adevărului și a voinței lui Dumnezeu prin Iisus Hristos și vom fi fericiți în lucrarea la care am fost chemați. Am citat aceste lucruri din Efeseni, capitolul 4, versetul 23 și 24, care erau. Restul le-am amintit. Vă mulțumesc, frate. Da, mulțumim, frate Morariu. Sigur că aici cred că s-ar putea spune multe, dar sigur că timpul nu ne permite întotdeauna să dezvoltăm un subiect, poate așa după cum fiecare am dorit sau unii dintre noi am dorit, dar cred că s-au spus multe lucruri, s-au arătat multe lucruri referitor la acest aspect al intenției, al voinței, care desigur trebuie să fie corelat cu mintea nouă, voința nouă, transformarea și toate să fie unite, așa cum spune în altă parte cuvântul, cu fapta, adică cu punerea în practică a ceea ce este voință și tot ceea ce înseamnă aceste lucruri. Haideți să mergem puțin mai departe. Tot aici citim mai departe. Cu alte cuvinte, Dumnezeu este bucuros să accepte dorințele inimii poporului său, atât în rugăciune cât și în slujire, în ciuda imperfecțiunilor cărnilor și a vasului lor pământesc, și El acceptă aceste dorințe ale inimii. S-au mai amintit în seara aceasta de către frați tangențial chiar aceste aspecte. Ce fericire pentru noi, în ignoranța și slăbiciunea noastră, că Tatăl nostru Ceresc acceptă intențiile inimii noastre în locul cuvintele noastre, căci adesea poporul său a cerut foarte greșit. Ne gândim la aceasta ori de câte ori auzim pe unii din poporul Domnului rugându-se, că
Dumnezeu să-i boteze cu Spirit Sfânt și cu foc. Rugăciunea este făcută într-o conștiință bună și numai cu dorința de a avea o binecuvântare. Dar neînțelegerea pasajului de Scriptură pe care îl citează, persoana care de fapt ca o binecuvântare să fie urmată de un blestem. Prezicerea că Hristos va boteza cu Spiritul Sfânt și cu foc a fost făcută de Ioan Botezătorul. Partea de binecuvântare din aceasta a venit pentru biserică în așteptare la cincizecime, iar apoi asupra întregii rămășițe credincioase din Israel, dar aspectul din urmă s-a împlinit asupra poporului evreu respins prin botezul cu foc, distrugere, necaz care a nimicit complet statul lor național în anul 70 după Hristos. Dar foarte îndurător, Dumnezeu nu răspunde la rugăciunile poporului său după cererea lor, ci după intențiile celui care cere, acordându-le numai binecuvântare. Unii au fost surprinși într-o greșeală și prinși în cursă de adversar prin ceva slăbiciune a naturii umane necăzută. Ei s-au simțit aproape descurajați când s-au apropiat de tronul Harului Ceresc în rugăciune. Nu puteau rosti cuvinte, ci numai suspinau în spiritul lor către Dumnezeu, gemând apăsați. Dar Tatăl Ceresc n-a insistat că ei trebuie să-și formuleze cererea în cuvinte potrivite cu exactitate pentru a-i asculta. În loc de aceasta, el a răspuns cu îndurare dorințelor inimilor, suspinele lor neexprimate ale inimilor, care când căutau iertarea lui, binecuvântarea și mângâierea lui. El le-a răspuns la rugăciunile nerostite, le-a acordat putere și binecuvântare cu o binecuvântată realizare a iertării. Acesta este argumentul apostolului în tot contextul de aici și se va observa că el rezumă argumentarea zicând: deci ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Sau având în vedere că Dumnezeu a făcut pentru noi toate aranjamentele, ignorând slăbiciunile și imperfecțiunile noastre care sunt contrare voinței noastre și nu le socotește ca fapte și ignorând șchiopătarea rugăciunilor noastre și incapacitatea de a ne exprima dorința și dimpotrivă făcând aranjamente să ne binecuvânteze după spiritul minții noastre, deoarece nu suntem capabili să ne exprimăm nici măcar suspinele în rugăciunile noastre imperfecte. Noi vom trage concluzia: dacă Dumnezeu este astfel pentru noi, cine va fi împotriva noastră? Versetul 31 din textul citat în Romani. Nu știu dacă aici, din aceste citate, dacă ar mai fi ceva de adăugat sau de întrebat, este o continuare a ideii cu care noi deja am parcurs-o, dar dacă este ceva de aici de menționat sau de întrebat de către frați și surori, eu vă dau posibilitatea să o faceți. Da? Sora Natalia, te ascultăm. Mulțumesc frumos, frate Dan. Eu vreau să spun aici faptul că noi știm că Domnul Iisus mijlocește pentru noi la Tatăl ca un avocat. Dar nu înțeleg faptul că noi îl rugăm pe Domnul să ducă rugăciunile la Tatăl. E drept că Tatăl și Domnul sunt una. Și Tatăl și Domnul este acolo cel care ne reprezintă pe noi. Dar ceea ce noi ne rugăm, ceea ce noi cerem, ceea ce noi facem, Tatăl de asta ține cont. Că atunci noi am putea să zicem: cine știe ce lucruri rele, Doamne, pedepsește-l pe dușmanul meu așa, și Domnul ca și avocat vine și zice: nu, Doamne, nu, lasă-o că o greșit. Eu cred că aici există o responsabilitate foarte mare. Faptul că cu cuvinte negrăite, când nu suntem vreni să spunem, dar inima este cunoscută de Tatăl ce vrea să spună, El sigur că preia acea rugăciune. Dar inima și starea noastră trebuie să fie acceptată de Tatăl. Nu se întâmplă altceva. Ce cerem, aia primim. Și Domnul Iisus sigur că mijlocește dacă noi zicem: Doamne, ai Tu milă de mine, eu știu că am greșit,
spune-i tatălui, tu știi starea mea, n-am vrut, n-am făcut, ai milă, rugă-mi, ajută-mă să fiu iertată. Asta e altceva, dar nu ne iartă în mod individual. Și acest lucru chiar frumos o exprimat aici, în ceea ce tu ai citit, că tatăl le pune în spate aceste lucruri, pentru că nu ține cont de ele dacă intenția și dorința e bună și n-am fi vrut să se întâmple ce s-a întâmplat. Dar nu altfel. Mulțumesc frumos! Da, așa este, dar dacă intenția și ceea ce noi vrem nu este după voia lui Dumnezeu, să nu ne înșelăm, să credem că apoi orice om cere de la Tatăl prin Domnul, El ne va da numai binecuvântări și noi cerem cine știe ce. Deci să fim foarte atenți la aceste aspecte. Da, frate Gavrilă, te ascultăm. Da, sunt perfect de acord cu tine, sora. Dumnezeu ne socotește întotdeauna imperfecțiunile noastre și slăbiciunile noastre și ignorarea rugăciunilor noastre prin faptul că doar prin suspinele în fața Lui? Sau facem din aceasta, mai bine spus, o regulă? S-a înțeles, nu? Da. Mulțumim. Da, deci asta e ca și o întrebare, da, frate Gavrilă? Da. Ok. Am auzit întrebarea fratelui Gavrilă. Sora Maria Sandu, te rog. Vă rog să mă iertați, dar n-am putut să mă concentrez asupra întrebării fratelui Gavrilă. Eu altceva vreau în puține cuvinte să spun. Spune aici că unii din poporul Domnului, rugându-se ca Dumnezeu să-i boteze cu Spirit Sfânt și cu foc. Oare ei nu știu că numai Hristos va boteza cu Spirit Sfânt și cu foc? A fost făcută de Ioan Botezătorul, prezicerea aceea. Dar ei totuși cer. Eu am auzit pe un post, nu mai țin minte, Alfa Omega sau Credo TV, că cerea unul care punea mâinile așa pe plicurile cu cerințele oamenilor: Doamne Dumnezeule, botează-ne cu Spirit Sfânt și cu foc. Deci cereau intenționat lucrul acesta. Ori aici spune așa: foarte îndurător, Dumnezeu nu răspunde la rugăciunile poporului său după cererea lor, ci după intențiile celui care le cere, acordându-le numai binecuvântare. Adică totuși le răspunde prin binecuvântare. Da. Sau cum? Da. Sigur că aici vedem că deja sunt mai multe întrebări, de fapt. Deci, cum se fac? Nelămuriri. Probleme. Da, mai multe nelămuriri. Așa e. Da, dar dacă revenim la întrebarea fratelui Gavrilă. Frate Gavrilă, dacă poți să repeți întrebarea, că nu știu dacă... Da, deci, repet, Dumnezeu ignoră șchiopătarea rugăciunilor noastre și incapacitatea de a ne exprima dorința doar prin faptul că avem intenții numai. Da, mulțumim. Acum... Deci, da. Cred că acum... Bine, frate Gavrilă, cred că acum s-a auzit întrebarea sau s-a înțeles, că și data trecută s-a auzit, dar nu cred că toți au înțeles întrebarea. Da, vă rog, dacă aveți vreun gând la întrebarea fratelui Gavrilă. Da, frate Aurel? Păi bineînțeles, așa arată contextul și așa este logic. Deci dacă credinciosul se roagă pentru binecuvântare și ar vrea ca toate promisiunile lui Dumnezeu să le primească, dar nu știe că unele dintre acele promisiuni promiteau pedeapsă, cum era în acest caz, Duhul Sfânt și foc. Sau poate să fie și alte lucruri tot de genul acesta. Dar dacă cel credincios cu adevărat dorește binecuvântarea lui Dumnezeu, dorește să fie condus în lumină, dorește să înțeleagă mai mult, dorește să crească în asemănarea cu Iisus Hristos, care este chipul Tatălui,
Deci dacă dorința lui este în acea direcție, iar el exprimă greșit. Desigur, doar acele exprimări greșite nu sunt răspunse, nu ni se răspunde așa ca într-o cerere cu privire la cererea cu tare, nu ți se răspunde, ci pur și simplu să dă binecuvântări, să dă favoruri, împrejurări favorabile pentru dezvoltare, pentru creștere. Dar dacă totuși mai există un aspect despre care vorbește Apostolul Iacov, voi cereți și nu primiți, și cereau lucruri bune pentru creștere, sau cereau daruri, dar le cereau cu scopul ca să se arate, să arate cine-s ei. Și spune, pentru că cereți greșit, nu primiți. Deci, dacă dorința este bună cu adevărat, Dumnezeu dă împrejurări, răspunde cu binecuvântări. Și bineînțeles, care trebuie lucrat pentru ele, nu doar se dă gratis, dar se dă totuși împrejurări, experiențe necesare pentru dezvoltare și se dă putere pentru a ieși învingător. De exemplu, într-o împrejurare, cineva a mers undeva și auzea acolo pe alți frați vorbind despre el. Și s-a năcăjit și a zis, Doamne, acum ce să fac? A simțit o repulsie și s-a rugat, Doamne, ajută-mi să pot să înțeleg situația și să-i iubesc. S-a rugat și a primit. A început după aceea să simt, într-adevăr, așa învățăm, trebuie să iubim pe vrăjmași, trebuie să avem răbdare cu ei până vor înțelege. Și prin rugăciune putem să depășim unele experiențe care le simțim, le vedem că sunt nefavorabile împotriva noastră. Sau poate să fie și alte lucruri. Deci dacă ne rugăm pentru acel lucru și lucrăm, și, desigur, începutul este o dispoziție, ne dă o dispoziție bună, dar noi trebuie să ne forțăm pentru aceasta. Și revenim din nou la regula de dezvoltare a iubirii. Prima etapă este iubirea din datorie. Adică știm că trebuie să ne purtăm amabil, trebuie să zâmbim, trebuie să nu avem fețe supărate sau așa mai departe. Ne obligăm să fim așa și în același timp, pentru că știm că așa trebuie să fim, și în același timp ne și rugăm. Și dacă ne obligăm, lucrăm și noi, avem grijă ca să nu trădăm altceva și ne rugăm, Domnul ne ajută. Deci, în această idee, când cerem greșit, sigur, dar dorim binecuvântarea ne dă. Dar dacă cerem greșit în sensul că vrem să folosim greșit, vrem să folosim pentru scopul nostru, pentru eu nostru, pentru mândria noastră, la acele lucruri Domnul nu dă niciun răspuns. Așa scrie Apostolul. Atât. Da, deci nu cerem ceva intenționat în mod greșit, da? Ci din cauza neștiinței, noi sau cineva s-ar putea să nu înțeleagă și în felul acesta, da? Da. Da, mulțumim. Sora Anăstafă, te rog. Da, tot pe asta idee și aici spune clar, rugăciunea este făcută dintr-o conștiință bună. Un copil în Hristos, poate care e venit de la ceva secte sau ceva de felul ăsta, nu-și dă seama și în râvna lui și în conștiința lui bună e posibil să ceară că așa are un zăr și află în Scriptură că Ioan zice că va fi botezat cu Spirit Sfânt și cu foc. Și el în așa măsură iubește pe Dumnezeu încât vrea și binecuvântarea și focul. Sigur că în timp trebuie să învățăm și să creștem, de asta e scopul nostru. Nu să rămânem tot copii a nu înțelege și atât cere lucruri nepotrivite, că apoi las că Tatăl știe ce să ne daie. Și mai ales că învățăm clar, atitudinea, nu numai cuvintele, atitudinea noastră trebuie să fie Tată, toate să fie după voia ta. Și de cum am cerut ceva nepotrivit, iartă-ne. Dar eu încă n-am înțeles bine întrebarea lui fratele Gavrilă. Adică cum ignoră Tatăl Ceresc rugăciunea? De ce? Și numai suspine, intervine. N-am înțeles bine ideea, dacă vrea să o repete. Am întrebat că Dumnezeu ignoră șchiopătarea rugăciunilor noastre întotdeauna? Da. Așa am întrebat. Așa, da. Am înțeles. Da. Bun. Dacă altcineva aici la întrebarea fratelui Gavrilă vrea să mai adauge ceva? Da, te rog, frate Morariu. Da, pe scurt, fraților. Cercetând Scripturile, am constatat că
nicăieri nu găsesc o realitate mai desăvârșită decât în ele. Și cum se spune acest lucru? Ia să vedem ce zice Scriptura în privință la întrebarea pusă de fratele Gavrilă și neînțeleasă de sora Anastasia. Să tot strige ei atunci către Dumnezeu, nu răspunde, din pricina mândrii celor răi. S-ar putea ca printre noi să fie oameni cu intenții bune, dar cu gânduri așa cum s-au născut, mai puțin adecvate realității. Și atunci ei cred că și una și alta se potrivesc într-o regulă oarecare. Dar nu e așa, frate. Degeaba strigă că Dumnezeu n-ascultă. Cel atotputernic nu ia aminte. Deci dacă așa stau lucrurile în Scripturi, fraților, atunci să nu uităm, nu orice este plăcut lui Dumnezeu atunci când mergem înaintea Lui în duh și în adevăr și vrem să-i mulțumim pentru ceva sau pentru ce am primit din punct de vedere spiritual. Pentru că Iacob în capitolul 1, versetul 17 este limpede, fraților, pentru ce și care sunt calitățile la care trebuie să aderăm și să le dorim mai mult decât dorește un cer izvorul de apă. Și acum vine un alt cuvânt al lui Dumnezeu și zice în felul următor. Am strigat către el cu gura mea și îndată lauda a fost pe limba mea. Dacă aș fi cugetat lucruri nelegite în inima mea, nu m-ar fi ascultat Domnul. Dar Dumnezeu m-a ascultat, a luat aminte la glasul rugăciunii mele. Aici trebuie să facem noi o profundă cercetare în dreptul fiecăruia dintre noi. Eu aici, voi, fiecare dintre noi, să vedem atunci când devine o realitate și că noi suntem ascultați atunci când ne închinăm în duh și în adevăr și toate le facem prin meritele unice ale Fiului Său, Iisus Hristos. Dacă până acum n-ați cerut nimic în numele meu, acum datoria voastră este exact în ordinea aceasta. Tot ce veți cere, eu voi face ca voi să simțiți că ați primit tot ce este bun și desăvârșit și să pogoare de la Părintele Luminilor. Deci noi umblăm după lucrurile de sus, fraților, și noi la acestea trebuie să ne gândim, cum zice Pavel în Coloseni, capitolul 3, acolo de la 1 la 4. Și atunci când ne vom integra și vom simți această lucrare care se dezvoltă în noi, atunci lucrarea aceasta va fi una potrivită cu voia lui Dumnezeu. Noi nu suntem infailibili, fraților. Nu este posibil să nu greșim, dar nu avem nicio intenție, nici o voință și nici să perpetuăm sau să cădem în aceeași extremă zilnic și să mergem că Dumnezeu este bun și că ne iartă și ne ascultă și ne dă în continuare. Nu, fraților, trebuie să fim foarte atenți să spunem exact ce spunea omul lui Dumnezeu. Cu asta închei când zice în Psalmul 19, versetul 12 la 14. Doamne, nu-mi ție în socoteală tocmai ceea ce de fapt de multe ori probabil nu se exprimă sau nu știu și așa mai departe. Deci am citat din Psalmul 66, versetele 17 și 18 până la 19 și încă un cuvânt care l-am citat din Iov, capitolul 35, versetul 12, versetul 13, fraților, cuvinte scripturale. Acum voi le luați ca atare, eu vă mulțumesc. Da, mulțumim, frate Morariu. Dați-mi voie să-i dau cuvântul fratelui Gavrilă. Poate că dacă el ne spune gândul lui sau ceea ce el a gândit aici, poate că e mai bine, că așa poate fiecare avem niște gânduri, dar nu exact pe ceea ce și-ar fi dorit fratele Gavrilă. Frate Gavrilă, te ascultăm. Nu, mulțumesc, frate Daniel. Să știi că am primit niște răspunsuri excepționale, deci care sunt necesare pentru noi, pentru că noi știm că foarte multe rugăciuni, chiar și în adunare, nu se ridică mai sus de tavanul adunării. Și vedem că viața de rugăciune parcă intră în declin, într-o formă de, știu eu, mecanică. Noi avem în dezvoltarea caracterului, nu știu, parcă la pagina 129 sau 39, noțiunea de rugăciune tehnică, rugăciune înțeleaptă, rugăciune, da, termenii aceștia, fără de care noi, cererile noastre nu ajung în fața Tatălui.
Mulțumesc. Deci Dumnezeu nu ne acceptă, cum am pus întrebarea, șchiopătarea permanentă a rugăciunilor noastre. Da. Mulțumim. Da, mulțumim, frate Gavrilă. Sigur că acest subiect este unul vast și sigur că este unul delicat, dar avem îndrumarea Scripturii, ce trebuie să cerem, cum trebuie să cerem și așa mai departe. Da, sora Năstafă, și ne apropiem de încheiere, că uite ceasul trecut. Două exemple din Scriptură, și anume ucenicii, sigur cineva ar zice, dar nu primi Spiritul Sfânt. Într-o râvnă că nu l-o primi pe Domnul nici colo, nici dincolo, zice, învățătorile, noi vrem să cerem foc din cer cum o ceru și Ilie. Și zice, nu, i-o corectat, nu zice, lasă că Dumnezeu și așa vă ascultă, știe El cum să vă asculte. Nu știți de ce duh sunteți conduși. Și un verset din epistola lui din Ioan, da, epistola lui Ioan, capitolul 5. Și versetul 14, îndrăzneala pe care o avem la El este că dacă cerem ceva după voia Lui ne ascultă, apoi orice îmi cere după voia Lui. Mulțumesc! Da, mulțumim, sora Năstafă. Da, deci iată două exemple care ne arată ce și cum să cerem ca să și primim. Da, îmi pare rău că timpul s-a scurs așa de repede, iată, suntem spre final. Acum am cer scuze că la sora Maria Sandu avea și acolo ceva de lămurit. Nu s-a mai reușit să discutăm și acele lucruri, dar poate... Nu e nicio problemă, am dedus eu din ce s-a vorbit. Da, deci răspunsul s-a dat și la întrebarea ta, tangențial. Măcar tangențial, da, mulțumim. Da, mulțumim Domnului și cerând totodată iertare pentru poate ceea ce n-am fost întru totul după voia Lui. Voi da citire la mana de zi, mâine 19 ianuarie. Cât de mult iubesc eu legea ta, toată ziua mă gândesc la ea. Psalmul 119 cu 97. Explicația ne spune, un mare privilegiu al creștinului este că pot studia cuvântul Domnului. Totuși, se face mult studiu fără niciun scop. Studiul care rămâne nepus în practică este mai rău decât pierderea timpului. Poporul Domnului trebuie să se folosească până la sacrificiu de fiecare ocazie rezonabilă pentru a cunoaște planul divin. Dar copilul lui Dumnezeu trebuie să fie atent ca numai comoditățile și interesele sale să le jertfească și nu ale altora. Studiul Bibliei, care se face numai pe socoteala altora, este mai degrabă un semn de egoism decât un semn că avem din belșug spiritul de iubire al Domnului. Iar mana de seară, 18 ianuarie. Și dacă Hristos este în voi, trupul este mort din pricina păcatului, dar Duhul este viață din pricina dreptății. Roman 8:10. Explicația ne spune. Din punct de vedere divin, corpul este tratat ca mort, dar Duhul sau mintea sunt tratate ca vii. Noua creatură este cea pe care o recunoaște Dumnezeu, care El intenționează să-i dea un corp nou spiritual la timpul cuvenit, la întâia înviere. Este necesar ca acest gând să fie fixat clar în mințile noastre pentru ca noi să ne dăm seama tot timpul de pacea noastră cu Dumnezeu și de favoarea și simpatia sa față de noi în Hristos. Dacă pierdem din vedere faptul că Dumnezeu ne privește din punct de vedere al voinței, iar ajungem la acest subiect, dacă ajungem să ne gândim la noi după trup și că Dumnezeu ne apreciază după trup, atunci în mod sigur vom ajunge în aceeași măsură în întuneric, în confuzie și descurajare. Cred că și acest aspect, dacă ne uităm cu atenție, dă răspuns la multe întrebări. Dar pe de altă parte, să nu uităm că spiritul sau voința este socotită vie din cauza dreptății sale, pentru că este în armonie cu Dumnezeu. Să nu fim deci niciodată delăsători în privința voinței sau intenției care guvernează conduita vieții noastre, ci să ne amintim că orice delăsare va însemna în aceeași măsură pierderea vieții spirituale. A voi în mod drept este posibil întotdeauna pentru noi și nimic mai puțin
decât o voință absolut loială, n-ar putea fi acceptabil pentru Dumnezeu în Hristos. Deci iată care voință, care intenție, aceea care este după voia lui Dumnezeu, întru totul supusă voinței lui Dumnezeu, aceasta este de dorit. Mulțumind încă o dată Domnului, vom încheia adunarea noastră cu cântarea 307, care este cântarea de aici din mană. Mântuirea